Bună, Alina sunt. Bine ați venit sau bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vreau să vă prezint să realizez un videoclip, un scurt videoclip. Așa mi-am propus să fie un scurt videoclip. Acum o să văd cât o să mă lungesc, sper să nu mă lungesc prea mult. Vreau să vă arăt că mi-a venit un colet. O să-l desfac împreună cu voi. Dar, înainte, dacă ați urmărit celelalte videoclipuri, dar de fapt într-un singur videoclip am pomenit de aceste fire, dați că vi le arăt, le-am pus aici aproape de mine, aceste două fire, din care vreau să realizez un model nordic cu metoda IOC. Și am spus atunci că mai am nevoie de două nuanțe. După care, stând așa și gândindu-mă, poate o să folosesc doar 3 nuanțe în loc de 4 sau voi folosi doar 2 în loc de 4. Încă nu știu. Dar am început, dați că vă arăt, să vedeți că am început aici, deci cu asta am început, am făcut 3 rânduri, doar 3 rânduri am reușit să fac într-o seară, am făcut și calculele, mi-am făcut și modelul, exact așa cum v-am spus, că vreau să-mi fac eu singură un model, să văd ce iese. Dacă o să fie necesar, o să desfac, o să fac din nou. Dacă nu o să-mi placă, iarăși desfac, iarăși o să fac. Deci atât o să desfac și o să fac până când o să-mi iasă exact ce am eu nevoie și exact pe placul meu. Pentru că, așa cum v-am mai spus, eu împort lucrurile. Deci nu lucrez nimic să le fac numai să rămână în dulap, să stea în dulap. Nu văd de ce aș face chestia asta, mai ales că totuși este de lucru. Dacă tot fac, hai să și port. Deci, dacă va fi nevoie, o să desfac, dacă nu va fi nevoie, o să mă duc în continuare. Știu că o să necesite foarte mult timp. Deci sunt foarte convinsă de chestia asta. Nu este ușor să lucrezi cu 2 fire, cu 3 fire, dar pentru mine este o provocare și sper până de sărbători, până la Crăciun, să-mi termin această bluziță. Ideea este în felul următor. Partea aceasta, de fapt, unde iocul, este cea mai grea. Acolo unde este modelul și așa mai departe. Acum, vreau să desfac împreună cu voi coletul care mi-a venit cu celelalte fire, exact cum am spus. După aceea, o să vă arăt modelul care l-am realizat, mi-am făcut și calculele, tot, absolut, și modelul la care m-am gândit eu. Și ce mi-am mai cumpărat. Și o să vedeți dacă îmi place sau nu. Haideți să desfacem coletul. Sunt foarte, foarte nerăbdătoare să văd firele. Vedeți că fac un filmuleț aici, tot în mediul meu. Este liniște aici și pot să filmez mai bine. Super! Ia să vedem. Fain. Wow! Wow, wow, wow! Rozav! Mamă, ce frumoase culori! Wow! Ia uitați-vă ce drăguți! Uai, ce-mi place!
Este chiar o idee mai pronunțat rozul. Deci o idee mai pronunțat rozul. Mamă, dar ce fain e! Îmi place foarte mult. Dar cred că este mai subțire. Da, este mai subțire decât asta. Da, este mult mai subțire. Ia uitați-vă. Deci este mult mai subțire. Ăsta este cu 3. Se lucrează ăsta. Cu 3 l-am început. Ăsta l-am început cu 3. Ăsta este tot merino, baby merino. Cred că 2,5 o să lucrez cu asta. Nu cred că mă încumet să lucrez cu 3. Și nu este un alb, este un crem. Dacă mi s-a prins. Este un crem. Uitați ce frumos e. Tot așa subțire. Deci, da. Da, este mai subțire decât ăsta. Dar nu e o problemă. Da. Ăsta este mai apropiat ca grosime decât acesta. Ăsta este cel mai gros. Dar ia uitați-vă ce culori. Ia uitați-vă ce culori. Wow! Super faine! Super faine! Acum, probabil voi face din 2 culori. Și de ce zic chestia asta? Acum, pe la fața locului. Acestea două sunt mult mai subțiri. Deci acestea două se lucrează cu andrele numărul 2. Deci, cu siguranță, sunt subțiri. Stați că o să vă arăt. Uitați-vă. Deci astea cu 2 și acestea cu 3. Ia uitați-vă ce diferență e. Deci e diferență și mă scuzați că tot ies din cadru. Ia uitați-vă 2. Uitați că este diferență între ele. Dar este diferență și vizual, așa, nu știu cum vedeți dumneavoastră, dar este diferență. Nu foarte mare. Deci nu este diferență foarte mare. S-ar putea combina. O să văd. Deci las cu semnul întrebării. Am pentru, din nou mă scuzați, vreau să vă arăt câte gheme am. Mă scuzați, mai dispar un pic. Am revenit. Mi-au ieșit din pungă. Și acum o să vă arăt câte gheme sunt. Ia uitați-vă câte gheme sunt. Intru și eu? Da. Deci o grămadă. Deci pot să-mi fac, din cât am aici, deci liniștită, pot să-mi fac 2 bluze doar din astea. Deci 2 pot să-mi fac doar din astea. Și din celelalte, la fel, încă 2. Dacă ar fi să le fac fiecare cu o singură culoare. Voi combina. Deocamdată nu știu ce o să combin. Acum chestia asta m-a dat un pic peste cap. Pentru că mă așteptam să fie firul de aceeași grosime cu firul cu care am început. Deja am început partea de sus. Dar nu e niciun fel de problemă. Totul o să iau pas cu pas. Am făcut niște calcule. Acum, tot timpul, eu de fiecare dată probez foarte mult. Foarte mult. Mie dacă nu-mi place cum a ieșit
într-o parte, nu știu, zic în partea asta sau mi se pare că este prea strâmt sau mi se pare că este prea larg. Desfac și fac din nou. Nu neapărat că fac calcule din nou. Pur și simplu mă gândesc așa, cum am făcut. Într-adevăr îmi notez, dar nu mă notez pas cu pas, pentru că dacă nu fac tutoriale pas cu pas, dacă nu fac, nu știu, să explic altora, nici nu notez așa amănunțit. Notez pentru mine, să țin minte câteva chestii esențiale. Acolo am, în rândul ăla am înmulțit sau în rândul ăla am scăzut, dar nu foarte, foarte amănunțit. În rândul ăla nu știu cum, în rândul celălalt nu știu cum, nu. În schimb, acum o să încerc să notez aproape tot ce fac la bluzița asta cu model. Și pentru mine îmi doresc, pentru că și dacă voi mai face bluzițe cu model, vor fi tot bluzițe din merino. Alte nuanțe, alte culori. Nu văd model nordic, de exemplu, la o bluză de vară. Încă la o bluză de toamnă, hai să zic, dintr-un bumbac mai gros, așa, azi să zic că ar mai merge, dar așa de vară, nu prea văd să fac un model nordic sau ceva de genul, nu. Așa că la acum o să încerc să scriu aproape tot ce am calculat, tot ce am făcut, dacă cumva, și voi proba foarte mult. Deci dacă nu o să-mi placă, am făcut niște calcule generale, am pornit de la un număr de ochiuri. Dacă cumva o să mi se pară că este prea larg și la celălalt, și la bluzița pe care am făcut tot cu model, tot cu yoke, am desfăcut de 2 ori, pentru că nu mi-a plăcut. Am făcut niște calcule și parcă nu se potriveau cu calculele pe care le-am făcut, adică când am început să lucrez, mi se părea că este prea strâmt. Altădată, nu la yoke, altădată la alte bluzițe mi s-a părut că este prea larg. Și am desfăcut și am făcut mai strâmt. Ați văzut că am făcut eșantion din acest ghem. Eșantionul nu s-a lărgit, nu s-a lungit, nu s-a mărit, a rămas la fel. L-am spălat, l-am lăsat să se usuce și nu și-a schimbat forma deloc. Deci am pornit la numărul de ochiuri care au fost în eșantion. Da, deci îmi plac foarte, foarte mult, foarte mult. Tot de la doamna, de pe internet le-am comandat, tot de la doamna am comandat și celelalte gheme. Și ăsta și celălalt, movul acela mai deschis. Tot de la dânsa. Am comandat de mai multe ori. Este o doamnă foarte drăguță. De exemplu, acum i-am spus să-mi trimită pachetul după data de. Mi l-a reținut fără nicio problemă și mi l-a trimis și mulțumesc din suflet și o să mai colaborez cu doamna și o să mai iau de la dânsa pentru că chiar merită și chiar fire foarte, foarte ok. Are și degradeuri, are tot felul de chestii, adică fire care îmi plac mie. Îmi plac fire, așa cum dacă m-ați urmărit știți că îmi plac firele unii de o singură culoare, dar iubesc firele combinate, degradeurile și tot ce e mai provocator. Și diferite texturi, diferite grosimi, diferite culori amestecate, așa. Deci, astea îmi plac mie. Bun, m-am lungit. Deci v-am spus în mare, am văzut și firele pe care le-am primit. Mulțumesc încă o dată din tot sufletul pentru fire. Sunt extrem de mulțumită de ele, altfel nu mai comandam. Dar tot timpul stau și urmăresc când mai pune doamna ceva, pe fază și
sunt acolo ca să văd ce mai... Și doamna înțelege dacă nu poți acum, de exemplu, să primești coletul, ești plecat sau alte motive, nicio problemă, ți-l reține și ți-l trimite când ai posibilitatea să-l primești. Bun, acum vreau să vă arăt ce mi-am cumpărat. Mi-am cumpărat aceste ace doar pentru a începe acest pullover yoke cu metoda yoke. Dar nu sunt mulțumită de ace. Îmi pare foarte rău. Acestea sunt. Am dat 18 lei pe ele. Nu știu dacă ați comandat vreodată, dacă lucrați cu așa ceva. Le-am luat pentru că au o lesă mai scurtă. Și nu-mi place. Am încercat să lucrez cu ele. Acestea sunt acele. Nu știu dacă... Stai să încerc să le... Acestea sunt. Nu. Deci nu-mi place deloc. Nu alunecă firul pe ele. E foarte... Nu știu, ca și cum ar fi o gresie din aia antiderapantă. Exact așa sunt. Așa când pui mâna pe ele la primul pipăit, se pare că sunt ok. Alunecă, îs așa, de ușoare. Lesa este mai scurtă decât cu ce lucrez eu până acum. N-am reușit încă să-mi dau comandă de andrele cu lesă mult mai scurtă. Aici în oraș nu am găsit, la mercerii, numai acest tip de... Am întrebat la mai multe, unele n-au deloc, doar cele clasice. Și acestea sunt, acestea le-am luat și nu-mi plac absolut deloc. Deloc. Cu ele am început, cu ele am pus primele ochiuri și din al doilea rând am schimbat andrelele cu cele pe care le folosesc eu și dacă sunt mai lungi, m-am obișnuit, tot cu aceleași, am făcut toate bluzele raglan și așa mai departe, deci n-ar fi o problemă. Dar am zis că pentru început, din nou încep cu rândurile sunt mai scurte și așa până când crești. Am zis că hai să-mi iau niște andrele cu lesă mai scurtă, că este mai comod, să nu tot trag de fir, să tot în doi și așa. Nu. Deci acestea nu. Nu. Și nici nu le recomand, nu-mi plac. Mie una nu-mi plac, nu. Sunt foarte, am spus, nu alunecă. Nu rigide, sunt așa dure. Deci nu sunt alunecoase, nu sunt, mă rog. De ușoare, sunt din aluminiu, sunt ok. Și sârmulița asta e ok, lesa e ok, n-are nicio problemă, dar nu-mi plac. Deci v-am arătat că mi-am luat și andrele cu lesă mai scurtă. Sorry. Nu sunt pe placul meu. Acum vreau să vă arăt, bine, așa, în mare, nu știu ce o să observați, ce o să vedeți, că mi-am făcut un model, exact cum v-am spus, așa ca și la școală. Mi-am scos la imprimantă, nu știu dacă vedeți, mi-am scos la imprimantă, mi-am făcut un tabel cu pătrățele. După aceea, mi-am notat rândurile aici și calculele pe care le-am făcut, că mi-am făcut din ce în ce rând să înmulțesc, să așa, mi-am notat aici cu liniuță unde trebuie să mulțesc. Aici sus sunt mulțirile mai dese și după aia tot mai rare. Am făcut până la rândul 62.
Am făcut până la rândul 62 pentru că eu tot timpul voi proba și o să văd până unde mă voi duce cu modelul. Nu știu dacă o să o coboare pe mânecă foarte mult, dacă o să cobor mai jos de linia sub brațului cu modelul, încă nu știu absolut nimic. O iau pas cu pas și voi vedea exact la momentul potrivit cum va arăta. Și atunci voi tot completa, ori voi lua, ori voi adăuga, dar uitați-vă, efectiv cu creionul mi-am făcut singura model. L-am gândit de la început până la sfârșit. Absolut tot. Nu este un model complicat, nici nu am vrut să fie un model foarte complicat, nu aș vrea nici să fie foarte încărcat, mi-ar plăcea să fie ceva finuț, mai ales în ideea în care eu încă nu știu dacă fac din 2 culori, fac din 3 sau fac din 4 culori. Totuși, parcă mă bate gândul să mă rezum la maxim 3 culori. Nu știu, așa am eu o chestie că mi-ar plăcea să mă rezum la maxim 3 culori. Și ținând cont și de modelul pe care l-am făcut, acum mă gândesc dacă voi avea timp, efectiv să mi-l colorez pe calculator. Să-l fac, să fiecare pătrățică unde am făcut X, să încerc să-l fac cu culoare, să văd cum ar arăta efectiv cu culorile pe care le am eu. Dacă îmi place cum arată vizual, va rămâne așa. Dacă nu, o să mă rezum cel mai bine și fără niciun fel de emoție la 2 culori, pentru că, din punctul meu de vedere, nu că l-am făcut eu, este un model fain, simplu, adică simplu, un model fain. Sper că o să, așa cum îl văd eu pe hârtie, cred că e foarte ok. Nu este, așa cum am mai spus, nu este extrem de complicat, nu este foarte greu. M-am gândit la un moment dat să fac niște flori. Dar m-am gândit că o să fie prea încărcat. Vă zic sincer, nu știu dacă cu flori, cu nu știu ce pe aici, nu-i nici stilul meu, nici nu genul meu. De exemplu, nu-i genul meu să-mi fac căprioare, norișori, nu știu ce, nu-i genul meu, nu-i stilul meu. Caut ceva simplu. Simplu. Dacă nu o să fie necesar să pun atâtea rânduri, o să termin modelul până la un moment dat. Nu știu, poate de la rândul 53 până la 62, poate nu o să mai fac. Și atunci o să mă opresc undeva și o să termin cumva să arate frumos, să arate modelul terminat frumos. Cam atât am vrut să vă spun, că încerc să mă pun pe treabă, vine toamna, o să am mai mult timp liber și deci v-am arătat că am început. Acum o să continui, sunt nerăbdătoare, foarte nerăbdătoare să încep de adevăratele. Sunt atât de curioasă de modelul pe care l-am făcut, extrem, nici nu vă dați seama cât sunt de curioasă, abia aștept să vină ziua de mâine, când astăzi e duminică, să vină ziua de mâine să încep să pot lucra. Seara, când mă mai eliberez și eu, să încep să lucrez. Am rămas la am făcut 3 rânduri, urmează rândul 4, bine că acum fac doar bentița de sus și nu vreau să-l fac foarte decoltat, vreau să fiind din firm Merino, va fi un pulover de toamnă târzie iarnă, va fi un pulover călduros și nu-l fac neapărat pentru Crăciun. Deci nu-l fac, nu sunt adepta nici să-mi fac globulețe pe bluză sau ce știu ce,
brăduți sau nu știu ce, nu. Vreau să fie ceva foarte, foarte drăguț, simplu, vreau să aibă și așa o eleganță și să-l pot purta cu un pantalon simplu, cu ceva, o fustă simplă, într-o singură culoare, fără nimic complicat. Oricum eu, în general, sport, adică stilul meu vestimentar este unul simplu, îngrijit și elegant. Deci cu cât este mai simplu, cu atâta este mai elegant. Fără prea multe brisbrisuri, cumva încerc să adaug la lucrurile pe lângă firele cu care lucrez, încerc să adaug ceva care să iasă din anonimat. De multe ori, la firele în degrade sau la firele astea care sunt mai deosebite, mai ieșite din tipar, acelea chiar nu au nevoie de absolut nimic. Deci pur și simplu firul în sine îți spune că este suficient să faci doar ceva simplu, fără modele, fără nimic. Sunt fire, de exemplu, care s-ar vedea foarte greu un model. Să vrei să faci un model cu un anumit fir care are multe culori, se vede destul de greu acel model. De aceea nu prea mă hazardez, deși dacă ați ști câte modele am salvate și câte modele aș vrea să lucrez, dar voi avea și ocazia, pentru că, uitați, am primit și fire într-o singură culoare și la acestea, într-adevăr, se pretează să faci un model. Și o să fac modele și am mai făcut modele și la bluze de vară, am făcut modele unde firul mi-a permis și unde firul a fost destul de simplu și destul de, așa, cumva anost. Îl scoți în evidență cu un model. Dar o să mai fac un video și o să vă arăt un fir cu care acum lucrez cu el și să vedeți, are un mic model pe mânecă, să vedeți cât de greu se vede acel model din cauza firului. Și nu este un model, nu știu ce, mare, sofisticat sau ceva, nu, dar se vede destul de greu modelul. De aceea zic că nu la fiecare fir se pretează să faci un model. Da, în firele acestea care sunt simple, într-o singură culoare, la astea într-adevăr. Dar să știți că de cele mai multe ori, și dacă faci o bluză albă, să fie albă, sau roz, într-o singură culoare, fără niciun model, și o faci impecabilă, deci impecabilă, îți vină ca turnată pe tine, fără nicio greșeală, un lucru făcut curat, este, pentru punctul meu de vedere, este arhi-suficient să-ți dea eleganță. Arhi-suficient. Curat, o bluză lucrată curat, elegant, frumos, fără nimic, fără model, fără nimic, pur și simplu, dacă știi să o și porți, îți pui un șirac de mărgele, de exemplu, nu știu, ceva frumos, ori faci un decolteu, nu neapărat să fie mâneca făcută cu nu știu ce, poți să scoți în evidență acea bluză și dacă este într-o singură culoare. Nu necesită întotdeauna, sunt persoane care, de exemplu, le e foarte greu să facă model, foarte greu, nu se descurcă, nu se pricep. Pur și simplu, sunt și asemenea persoane. Nu toată lumea e învățată, nu toată lumea se descurcă atât de bine să învețe modele, să facă 11.000 de modele și nu știu ce. Și care e filozofia? Nu e absolut niciun fel de problemă. Fiecare face exact cum dorește. Atâta timp cât îl faci cu drag și, în primul rând, atâta timp cât îl porți. Deci eu țin foarte mult la
să porți lucrurile pe care le faci. Foarte mult țin la chestia asta, enorm de mult țin. Pentru că degeaba lucrezi ca și o mașină de tricotat într-una sau de croșetat și ai mormane de haine făcute și tu nu le porți. Pentru ce? La urma urmei. Dă-le! Lucrează, nicio problemă. Dă, măcar atunci fă acte de caritate, oferă-le. Că altfel nu, din punctul meu de vedere, este o pierdere de vreme, vă spun foarte sincer, o pierdere în timpul ăla mai bine mergi și ieși și faci o plimbare. În timpul ăla mai bine mergi și, nu știu, te joci cu copiii, te joci cu animalele, te joci cu câinii sau așa mai departe, cu pisici, cu, nu știu, cu ce aveți pe lângă casă sau cu copiii, pur și simplu, cu nepoți, cu copii, cu ieși, pur și simplu ieși, decât să stai, să lucrezi și să nu porți ceea ce faci. Cred că ești în mai mare beneficiu dacă pur și simplu faci mișcare. Le lași și mergi și faci mișcare. Și să lucrăm, să și purtăm. Îți faci 3 bluze pe an? Poartă-le. Pur și simplu. Eu n-am foarte multe, dar tot ce am, le port. Absolut tot ce am făcut, eu port. Nu sunt nici mașină de tricotat, lucrez când pot, cum pot, când am timp și îmi face extrem, extrem de multă plăcere. Nu lucrez fortuit, nu lucrez să fac repede, să fac, să încep și ăla, vai, să fac. Nu. Și să știți că eu, în general, îmi fac lucruri, mă uit în dulap. Mă uit la hainele pe care le am. Bun. Ce culoare nu am? Uite, de exemplu, n-am un cardigan verde. Și chiar nu am un cardigan verde și mă bate gândul să-mi fac un cardigan verde. Ce nu am? Nu am o bluză mov. Bun, îmi fac o bluză mov. De exemplu, acum îmi fac o bluză mov. Eu așa gândesc. Nu îmi fac numai să fac. Gândiți-vă că și firele costă. Timpul costă. Timpul. Stai și lucrezi. Stai. Deci, efectiv, trebuie să stai să lucrezi, pentru că nu poți să lucrezi, să mergi pe stradă și în timp ce mergi să și lucrezi. De-aia zic că este o muncă statică, o muncă sedentară. Așa că, dacă nu le porți, ieși la plimbare mai bine. Asta e strict părerea mea. Strict părerea mea. Sunt atâția oameni care au nevoie. Lucrăm, hai să dăm mai departe, hai să le dăm cadou, hai să le facem, să bucurăm pe alții. Numai că e foarte, foarte greu, nu știi ce le place. Faci cadou, faci un șal cadou, faci o nu știu ce, dar la bluze și la chestii de genul ăsta e foarte sensibilă treaba, exact ca și la parfumuri, știți? Îl cumperi, dar nu știi dacă îi place, și la farduri la fel. Iei cadou, dar nu știi dacă îi place culoarea, în primul rând. De exemplu, pe mine să-mi primesc un cadou o bluză maro, pe mine mai terminat. Eu nu port marouri. Nici nu-mi stau bine. Negru iarăși nu port. Așa că mai bine, nu știu, ori întrebi, îți place, nu-ți place, cum, ce. Este, din nou, strict părerea mea și, nu știu, sper că n-am supărat pe nimeni zicând chestiile astea. Eu așa gândesc și eu nu cred că greșesc. Nu cred că greșesc. Totul înseamnă pasiune, totul înseamnă drag, totul înseamnă tot ce facem trebuie să facem cu drag. Tot ce facem trebuie să facem cu pasiune. Cu pasiune și cu iubire pentru ceea ce faci. De aceea îți faci o bluză, poartă-o. Efectiv, poartă și fii mândră de ce ai făcut.
pentru că este făcut cu mâinile tale și chiar și dacă îți faci 2 pe an, 2 bluze pe an, să fii mândră că ai reușit să faci 2 bluze pe an și să le scoți la plimbare și să te mândrești cu ele, pentru că, din păcate, sunt din ce în ce mai puțini care, doamne, pentru că ele lucrează cel mai mult, care au asemenea de îndeletnicire. Din păcate. Și îmi pare foarte rău să spun, în timp să știți că nu știu dacă va mai merge și va mai fi de actualitate croșetatul și tricotatul. Din păcate. Nu știu, generațiile acestea, eu am copii și trăiesc printre tineri, nici unul nu m-a întrebat cum se lucrează. Fiica mea m-a întrebat, a încercat de 2 ori, nu, n-a avut răbdare, le-a lăsat deoparte, nici nu o văd tricotând. M-au văzut și alte fete tricotând, nici măcar nu m-au întrebat, nu-mi dai, nu mi-areți, hai să văd cum faci, nu, nici poveste. De-aia zic că este o îndeletnicire extrem, extrem de frumoasă și, într-adevăr, poți să-ți faci lucruri pe care îți pui amprenta și îți lași cumva și personalitatea ta acolo, în lucrul pe care îl faci. Da, am zis că nu mă lungesc, am făcut un filmuleț lung din nou, dar am spus exact ceea ce gândesc și, din nou, sper că nu am supărat pe nimeni. Dacă v-am supărat, să mă trageți de urechi, să scrieți acolo în comentarii, nu mi-a plăcut, sau dacă v-a plăcut, să-mi scrieți din nou în comentarii dacă v-a plăcut, sau dacă sunteți pe aceeași lungime de undă cu mine, sau dacă sunteți de acord cu ceea ce am spus eu, sau orice, puteți să-mi scrieți acolo în comentarii și să mă întrebați, eu o să vă răspund cu cel mai mare drag. Închei aici filmulețul, vă doresc numai bine și vă pup. Până data viitoare, să aveți o săptămână ușoară. V-am pupat!